Ce înseamnă să-ți simți o tristețe profundă la nivelul ochilor? Aici implică să fii conștient de ce înseamnă să fii în corp. Pentru că noi nu suntem corpul. Noi suntem Noi ființe... avem un corp. Avem un corp. Avem un nume, avem un corp. Da, dar nu suntem nici numele, nu suntem nici corpul. Aici e foarte important să ne delimităm de identitatea numelui, identitatea corpului. Deci aici noi avem un rol. Am venit în experiența asta 3D, în care noi vrem să experimentăm aici ce nu putem experimenta sus. Ok. În momentul în care mă arătă oamenilor, cei care sunt cu cataractă, aici un alt tipar care le legat de ei sunt aproape de a ieși la pensie sau ies la pensie, ei după ce ies la pensie spun: eu nu mai sunt doctor, eu nu mai sunt avocat, eu nu mai sunt economist. Deci dar nu nu se și-au mai pierdut cunoștințele. Nu se mai identifică cu meseria, cu profesia lor, Exact, de dar fapt, rolul cunoștințele le social. au. Aha. Nu ca și cum să o ștergi cunoștințele. Bă, le aveam. Sau experiența, da. Practic, el o ales să se simtă. Cumva, din rolul respectiv, se simțea important. De asta ei spun: eu nu mai văd ce o să fac de acum încolo. Pentru că erau pe o șină a vieții bine bătătorită 30, 40, 50 de ani. Da. Atunci, e foarte important ca ei să aibă un scop, un sens al vieții. Aici recomandarea mea e să găsească o activitate în care să le ofere bucurie, pentru că a privi cu bucurie e foarte important.